Salutare dragilor și bine v-am găsit pe canalul Baz Pixel Construct. Eu sunt Manuel și azi o să vă explic de ce am optat pentru cutiile de depozitare de la Magnusson în defavoarea celor de la Cubric. Astea sunt cutiile de la Magnusson, ce am achiziționat recent. Deci am un cărăcior pentru scule, am o cutie de scule și încă o cutie de scule cu sertare. Vă explic din ce cauză am optat pentru Magnusson de favoarea celor Cubric. Ceea ce mi-a plăcut cel mai mult la sistemul lor este sistemul acesta de prindere între cutii. Deci este mult mai safe, părerea mea, față de celor de la Cubric. Deci pe mine am verificat și în dedeman sistemul de la Cubric și mi s-a părut că joacă. Am citit și recenzii pe internet și unii dintre utilizatori s-au plâns că acest sistem de la Cubric e puțin care scapă și joacă de când în când. A doua opțiune din ce am ales cutiile de la Magnusson au fost pentru că au garanție 5 ani. Deci, și încă una care a fost un bonus a fost căruciorul l-am luat la ofertă, vreo 36 reducere. Dar haideți să vă prezint cutiile. Deci aceasta este cutia cu scule cu sertar, două sertare, cu delimitatoare, fiecare se pun și să împarți spațiul cum vrei. Sunt două acest tip. Două cleme se fixează. Aici le deschid. Dau jos. Deci asta e cutia cu scule de sertar. A doua este cutia de scule. Aici ar fi interiorul la cutia de scule, cum e depozitat. Ceea ce poate și eu și alții e puțin dubios la Brico, când descrie nu ai dimensiuni, deci nu ai nimic. Eu le-am luat și mi-am luat o ruletă și le-am măsurat la Brico. Deci ar veni undeva la 47 jumate pe 26. Iar o adâncime de 23. Deci eu zic că e acceptabil. Materiale par calitative, adică nu mi se par. Cutia cu scule. Iar aici avem, asta era oferta la reducere cu 30%, era căruciorul cu tot cu organizatorul. Deci este un organizator. Pentru diverse lucruri micuțe. Cutiuțe, gen care le așezi și le scoți, le pui cum după nevoie. Mai greu cu o mână să filmezi, cu o mână să deschid. Iar aici în interior, deci a venit tot la fel, 48 jumate cu 27 jumate și o adâncime de 35. Adică eu zic că e destul de spațios. Acum haideți să vă arăt și pe site la Brico. Deci am luat produsul, era cu 30% reducere cărăciorul cu scule. Mai e și varianta cu tot cu 3 bucăți, dar eu am ales și să iau separat cutia cu organizatorul și să mai iau și cel cu sertare, care din păcate din ce am văzut pe site, după ce am luat eu, nu mai au în stoc, adică cred că l-am luat pe ultimul sau pe ultimele. Era vreo 200 și ceva cel. Ăsta e 160 și e pe site. 165. Ăsta la de aici mai mare este 179 și celălalt cu două sertare, cred că era vreo 200 și ceva.
Haideți să vă arăt și mânerul, e un buton, apeși pe el, se ridică. Adică cam la toate. Roțile e un cauciuc dur, dar și moale, adică e o combinație interesantă de cauciuc, e metalic și haideți să-l și asamblez. Să vedeți cât e. L-am luat pentru diferite scule, adică am gândit-o asta și cu asta, și cu cealaltă, cu asta lantă, să fie mereu pe cărucior și asta lantă mare asta am gândit-o în ideea că când am scule, care trebuie să le recar în plus, să le pun aici, să nu le mai car cu mâna, să le iau pur și simplu, le pun în cutie și să-mi vină mai ușor. Și când am de urcat pe scări, să cobor, nu le mai car mână, să le cobor pe roți. Cam asta a fost ideea, asta oricum, cea pe care o am veche, pe care e un Patrol, e, nu știu, cred că are vreo 10 ani, 12 ani, adică m-a ținut, ea e ok, încă mai duce, dar am zis să iau și ceva mai nou și mai încăpător și cu roți, pe ideea să mă ajute să le trag, să le împing, nu să le ridic. Acum vom vedea în timp dacă cu adevărat și-au meritat banii. Salutare dragilor, ăsta a fost videoclipul de azi pe cutiile de la Magnusson. Sper că a fost ok, informații ok care să vă ajute și ne vedem și cu alte postări. Zi bună!